Bună tuturor! Bine ați revenit pe canalul meu și vă mulțumesc că mă urmăriți! În acest videoclip vom face o etalare colectivă atemporală pentru energiile următoarelor 7 zile. Ce este important pentru tine să știi legat de următoarele 7 zile? Și uite, nu mi se văd florile. Ia să vedem, să dăm camera așa. Poate se văd mai bine. Sau le introducem și pe ele în imagine. Le băgăm în seamă puțin. Așa, cam așa ceva. Acum se mai vede lumânărica. Bun, am pregătit pentru voi, dragii mei și dragele mele, 2 opțiuni din care să vă alegeți. Opțiunea numărul 1 cu cristalul aventurin albastru, da? Și micuțul pachet de tarot, ceva cu vrăjitoare, ia, stai, cu Everyday Witch, vrăjitoare de fiecare zi, da? Vrăjitoare de fiecare zi. Și pentru opțiunea 2 aveți cristalul citrin și acest pachet mai micuț, dar pare a fi mai mare, mai înalt, pentru că sunt mai groase cărțile. Aici cărțile sunt mai subțirele. Și este setul de tarot The Harmony Tarot, da? Tarotul armoniei. Sunt imagini inspirate, făcute, realizate în stil pictură. În stil pictură, de aceea sunt puțin mai difuze, dar sunt superbe imaginile. Acum, atât pentru opțiunea 1, cât și pentru opțiunea 2, voi extrage o carte de aici, din acest pachet de cărți oracol, pentru fiecare opțiune, să vă inspirați și din această imagine care iese. Acestea au fost alegerile mele. Acum să vedem și ce vă dă întâmplarea, da? Ce alege întâmplarea pentru voi și vedeți cu ce rezonați mai mult atunci când alegeți opțiunea preferată. Să vedem. O imagine pentru opțiunea 1. Simt să le amestec și așa. Pentru energiile următoarelor 7 zile, opțiunea 1. Da? Stai să punem în dreptul opțiunii. Așa. Și pentru energiile următoarelor 7 zile, opțiunea numărul 2. Și hai să vedem. La opțiunea 1, cu pachetul Everyday Witch, vrăjitoarea de fiecare zi, ai timpul, cartea timpului. Spirala timpului, tunelul timpului. Numărul 33 poate îți spune ceva, e semnificativ pentru tine. Și la opțiunea 2, pachetul Harmony Tarot, tarotul armoniei, avem vulturul, numărul 12, imaginea aceasta cu vulturul. Un câmp de maci, aceștia par a fi maci, mai în spate acolo par a fi flori mov, poate levănțică. Da? Acum voi închide, voi pune pauză pentru a pregăti ce este necesar pentru opțiunea 1. Vă îmbrățișez cu drag! Bună, dragul meu sau draga mea, tu cel sau cea care ți-ai ales opțiunea numărul 1 și pachetul de cărți Everyday Witch,
Aventurinul albastru, care lucrează foarte bine pe chakra gâtului, pe comunicare, dar și pe partea emoțională, pe chakra inimii, un fel de vindecare emoțională îți generează și îți întărește încrederea în exprimarea ta liberă, exprimarea liberă a ceea ce simți și te ajută să obții claritate în privința oricăror neliniști, tulburări ale tale emoționale, care se pot materializa, manifesta în exterior prin anumite provocări în a comunica cu ceilalți, în a comunica ce este important pentru tine, în a comunica ce te afectează sau modul cum te afectează sau de ce te simți că te afectează anumite lucruri sau pur și simplu dacă e vorba de ceva ce simți de bine, la fel, o dificultate în a-ți exprima sentimentele, fie că sunt bune sau mai puțin bune, este posibil că experimentezi astfel de provocări și aventurinul albastru lucrează foarte bine, are proprietăți puternice pentru a te ajuta în acest sens, în a-ți da mai multă încredere, în a te exprima liber, în a reuși să exprimi ceea ce simți în interiorul tău și eventual chiar să-ți exprimi și tu ție însuți sau ție însăți spre a obține o mai mare claritate chiar asupra ta, asupra mișcărilor energetice din interiorul tău. Tu ți-ai ales și cartea timpului, da? Te-a inspirat ceva de aici, tunelul timpului. Te-a inspirat foarte mult, asta e ce simt. Ești genul de persoană care ori faci călătorii astrale, ori regresii, da? Îți place să participi la regresii, hipnoză regresivă, da? Ședințe de explorarea vieților tale anterioare. Ori dacă nu ai participat la astfel de ședințe, ești interesat sau interesată de acest domeniu și ți-ar plăcea la un moment dat să experimentezi acest lucru, la fel și cu partea de călătorii astrale, de a merge astral înapoi în timp sau înainte în timp sau în alte dimensiuni, da? Ești o persoană spirituală sau în orice caz atrasă de domeniul spiritualității și așa mai special de domeniul acesta ezoteric. Aș vrea să scot și o rună pentru tine. Am uitat să pornesc timpul. Deja sunt 5 minute și am mai setat acum 11 minute. Uite, o rună și pentru tine. Comunicare. Wow! Avem aventurinul albastru și Ansuz. Ansuz este runa comunicării. Mai este și runa respirației. Îți place să meditezi, să lucrezi cu tehnici de respirație pentru relaxare și pentru conectarea ta cu divinul, da? Cu divinul din tine, aud, și cu divinul care dorește să se exprime prin tine. Wow!
mai observ câteva coincidențe. Movul. Mult mov aici, mult mov aici, da? Pachetelul de cărți e exact aceeași nuanță. Chakra, movul este culoarea chakrei celui de-al treilea ochi. Am simțit și să folosesc runele bătute în ametist, deci ai iarăși ametistul, movul, cristalul celui de-al chakrei celui de-al treilea ochi. Ai cel de-al treilea ochi deschis, fie că îți dai seama de acest lucru sau nu. Iar dacă nu îți dai seama că este deschis, tu asta faci, tu lucrezi sau îți dorești să faci acest lucru, să lucrezi la a-ți deschide al treilea ochi. E ceva ce te preocupă, te interesează, te captivează, te fascinează acest domeniu și ideea de a te conecta cu intuiția ta sau prin intuiția ta cu alte timpuri, cu alte lumi, cu alte dimensiuni. Ceea ce mai vine acum este că ceva, cumva trecutul tău este foarte important pentru tine sau consider că este important. Consider să explorezi acolo mai multe profunzimi ale lucrurilor care ți s-au întâmplat în trecut, experiențelor tale din trecut. Și aici, da, apare din nou mesajul legat de viețile anterioare, dar chiar și din viața aceasta simți să explorezi mai mult în această perioadă. Poate până acum, până de curând, așa nu ai simțit acest lucru, această atracție, că ar fi așa important să reflectezi mai mult asupra experiențelor tale din trecut și a semnificației lor, să găsești poate semnificații mai profunde a lucrurilor care ți s-au întâmplat. Dar simt că e ceva ce a apărut mai nou și e parcă e o creștere așa în atracția ta către această idee de a reflecta mai mult asupra semnificațiilor profunde ale experiențelor tale trecute. Hai să vedem și ce vine către tine sau ce este important pentru tine să știi legat de următoarele 7 zile, opțiunea 1, regele de cupe în revers. Da, e ce spuneam, ai o relație cu cineva în energia aceasta, această relație, diverse dinamici, diverse lucruri care s-au întâmplat sau se întâmplă în această relație. Te-au făcut să te îndrepți din ce în ce mai mult spre această căutare de sine, această explorare de sine. 4 de monede. Și aici am 3 de bâte în revers. Aceasta simt că e energia ta. Simt să o pun aici. Este energia ta, energia în care ești acum. Aceste două cărți descriu persoana cu care ești sau ai fost în relație. O relație care te-a impactat foarte mult, deosebit de semnificativă pentru tine, încă te afectează ceea ce s-a întâmplat sau se întâmplă între voi, încă nu este rezolvat.
Tu ești în energia 3D bâte sau cel puțin e posibil să fii în energia aceasta, dar simt că e vorba de acum, în momentul când vizionezi acest videoclip. Vezi, în cartea aceasta, în picioare, este o persoană care este conștientă de magia, de puterile sale magice, da? Nu întâmplător ți-ai ales cartea vrăjitoarei de fiecare zi, da? Nu întâmplător. Tu știi să lucrezi cu elementele, știi să lucrezi sau dacă nu știi să lucrezi, știi că poți. Ai această abilitate. Poate încă simți că nu ai toate cunoștințele încât chiar să poți spune că ești un maestru sau o maestră la a face lucrurile să se întâmple, da? Și a folosi diverse tehnici pentru a materializa lucruri. Poate nu te simți chiar așa maestru sau maestră încă, dar știi că ai aceste puteri de a manevra energiile, da? Pentru a obține, a crea lucruri noi, a obține ceea ce îți dorești, a deschide portaluri, portaluri de lumină. Iată ideea de portal și aici, acest tunel al timpului, da? Și iată, e același portal. Deci tu știi că ai aceste puteri, dacă pentru anumite persoane le și folosești, numai că este invers cartea. Ești într-un fel de blocaj. Ori ești într-un blocaj în ce privește materializarea dorințelor tale sau materializarea puterilor tale, da? Lucrului cu puterile tale, acestea minunate, deosebite, da? Mai speciale, așa. Ori ești într-un blocaj, ori asta este ce simți. Pentru că vorbește, această carte este energia ta dominantă. Ce simți tu? Așadar, poate să reprezinte și ceea ce este în subconștientul tău și încearcă să vină în afară. Simți un blocaj, ori simți că ești blocată din exterior spre a-ți manifesta puterile tale, ori puterile tale sunt blocate din exterior, ori din interior. Ceea ce simt este că nu există un blocaj real în exterior, la nivelul conștient, există în subconștientul tău acest blocaj. Și despre această persoană simți că interacțiunea, relația, tot ce s-a întâmplat sau se întâmplă între voi, nu neapărat că din partea persoanei vin blocajele, ci cumva simți sau este în subconștientul tău acolo un program, o condiționare înrădăcinată care te face să simți că datorită tumultului și a tot ce s-a întâmplat între tine și această persoană sau se întâmplă chiar acum, datorită acestor lucruri, tu ai acest blocaj de care cumva simți că parcă încă nu reușești să treci. Un blocaj care chiar te-ar deschide, chiar ți-ar deschide orizonturile, ar deschide portaluri după portaluri pentru tine. Tu știi, ești conștientă de acest lucru. Dacă ai îndepărta acest blocaj. Însă, da, acest mesaj vine către tine să-ți transmită că ai putea să lucrezi în următoarea săptămână sau să începi să lucrezi. Am văzut 22 pe timerul meu.
Să începi să lucrezi, dragă opțiunea 1, la a folosi tehnici, a descoperi moduri cum poți să schimbi această programare interioară. E o condiționare care este prezentă acolo în subconștientul tău și nu e neapărat să aibă, cum s-ar spune, o bază reală, adică să pornească cu adevărat de la ceva din exteriorul tău. Este ceva care cumva din interiorul tău lucrează împotriva ta. E doar o condiționare, orice condiționare poate fi schimbată. Dar n-am apucat să vorbim despre această persoană. Este regele de cupe în revers. Regele de cupe în revers vorbește despre o persoană și acum tot ce am spus, îmi vine mesajul că tot ce am spus referitor la cum lucrează, ce proprietăți are, la ce este bun. O parte din, pentru că e bun la foarte multe, are multe proprietăți, lucrează în multe aspecte, în mod benefic, acest cristal, aventurinul albastru, dar ceea ce am ales, am simțit să spun în momentul de deschidere, se referă la persoana aceasta, acestei persoane cu care tu ai fost sau ești în această relație care e foarte importantă pentru tine, chiar și dacă această relație s-a încheiat, această relație tot este importantă pentru tine, încă prezintă semnificație, însemnătate, da? Ei bine, acestei persoane îi era dificil să-și exprime sentimentele bune, rele, era dificil să comunice legat de ceea ce simțea, de ceea ce experimenta la nivel interior. Era greu. Poate uneori exprima lucruri pe care știa, despre care știa că ar avea un impact asupra ta, dar nu erau neapărat reale, pentru că de fapt persoana spunea ce credea că ai vrea tu să auzi, dar nu spunea de fapt ceea ce simțea, pentru că nu știa ce simțea sau nu știe exact să cum ar veni să pună degetul și să spună, da, uite, asta simt. Nu e o persoană care nu este sigură, are un nivel mai ridicat sau mai scăzut, dar are un nivel de confuzie legat de ceea ce simte. Referitor la orice din viața sa. Și este genul de persoană care ține strâns ține pentru sine ceea ce simte. Își conservă energia. Simte să vedeți, e în această cameră. Uite ce bine închisă este. E pus un cât a zăvorul, dar nu e zăvor, e o bucată de lemn groasă, grea, da, care să închidă bine ușa, nu poate fi deschisă. Da, senzația că nimeni nu poate pătrunde. Această persoană nu simte să permită nimănui să pătrundă în interiorul său, cum ar veni în viața sa interioară, da? Pentru că, de fapt, nici măcar persoana, cum spuneam, nu știe sigur ce este acolo.
Și pentru că nu știe sigur, nu se înțelege pe sine, nu simte că știe chiar totul sau mai nimic despre sine, se simte, s-ar simți vulnerabilă să permită accesul în camera sa, da, secretă. De fapt, întreaga sa existență interioară este secretă. Simte să o țină secretă. Pentru că nici persoana nu știe ce este acolo și atunci cu atât mai puțin are încredere să permită altora să intre acolo. Pentru că ar exista pericolul că alții ar putea să vadă ceea ce persoana nu vede și ce ar vedea ceilalți ar putea să fie negativ. Persoanei este teamă de părțile sale negative posibile și nu vrea ca alte persoane să le vadă, să aibă acces la ele. Văd aici o fereastră deschisă, dar persoana nu se uită pe fereastră. Aici este ghidul său spiritual, imaginea pisicuței, care încearcă să se uite pe fereastră. Simt că este o parte a eului său, eul său superior, e reprezentarea eului său superior. Eul său superior este cumva o altă formă a sa, e o altă parte a sa, a acestei persoane și acea parte își dorește să se deschidă, își dorește măcar să privească la oportunitățile din exterior, la lumea din afară. Își dorește. Deci există o parte în profunzimile acestei persoane care își dorește să se deschidă spre lume. Însă vedeți cum cerul care se vede de pe fereastră este înnorat, e ca de furtună, așa, da? Ca înaintea unei furtuni. E un cer înnorat, mohorât. O parte a persoanei, o anumită parte din această persoană își dorește să se deschidă, dar este totuși teamă, vedeți, nu se uită de fapt acolo. E doar o parte a sa care încearcă, parcă și-ar dori, dar restul nu dorește să se uite pentru că simte sau are senzația că în restul lumii e furtună, e mohorât, e întunecos, e riscant. Aici este, în această cameră bine ferecată și stând pe comoara sa, care nu e deschisă, e închisă, stă pe ea. Aici se simte în siguranță persoana. Doar așa. Și aceste mesaje au venit către tine, dragă opțiunea 1, vorbindu-ți, povestindu-ți atât de mult despre persoana aceasta, pentru că aveai nevoie. Ghizii tăi spirituali, îngerașii tăi, au simțit că este important pentru tine, poate
important din anumite puncte de vedere legate de următoarele 7 zile, legate de poate ceva ce se va întâmpla între tine și această persoană sau ar putea să se întâmple, da? Ghizii au simțit important ca tu să vezi aceste imagini, să auzi aceste profunzimi, să ai expunerea aceasta la aceste profunzimi ale acestei persoane, pentru că într-un fel sau altul va fi, te va ajuta în interacțiunea cu această persoană în următoarea perioadă. Pentru că simt că o interacțiune va fi și simt să doar o carte sau câte mai e să mai scot, doar atât cu întrebarea, în ce constă interacțiunea dintre voi. Da, deci au fost importante. S-a răsucit, dar simt să o scot. E pajul de monede. Pajul de monede în revers. Pajul de monede în interpretarea clasică tarot reprezintă o ofertă, da, care vine spre tine sau cineva care dorește să-ți facă o ofertă. Să-ți ofere o oportunitate. Era în revers. Această persoană își dorește să vină către tine cu o ofertă, să faceți un plan, să reverse punguța sa de monede către tine, să vă îndreptați spre această construcție solidă, da? Înaltă. Mai văd aici că persoana aruncă în aer o monedă. E ca și când ai da și am văzut 32-22 în momentul când am zis acest lucru, că aruncă în aer o monedă. Ca și când ar da cu bani. Da? Vrea să vină spre tine, dar nu știe ce să facă. Și e întărită această semnificație, acest mesaj de faptul că a venit în revers. Persoana stă pe loc pentru că nu știe ce să facă. Cumva a dat și cu banul ce să facă și tot nu poate să ia o decizie. A dat cu banul, a ieșit ceva, dar nu poate să... E ca atunci când zici, băiatul meu face des lucrul acesta. Îmi zice... mami, adu-mi un pachet de biscuiți din aceea și o ciocolățică din aceea și tu ascunde-le, amestecă-le, ține-le la spate și eu îți spun unul sau doi, da? Și iau aia, ce e, unde ai pus tu unul sau doi. Și zice, să zicem că zice doi. Și eu îi arăt. Și e ciocolățica. A, zice. Zic, bine, hai, mai facem o dată. Sau, dacă îl vroiai pe unul, ia-l pe unul. Nu, că eu vroiam să iau ce vine. Dar parcă totuși cealaltă o vroiam. Dar acum, dacă a ieșit... Adică... E în sensul că orice ar fi ieșit... Tot parcă, dar a vrut să dea cu banul, a vrut să... Cam așa și persoana. A dat cu banul, i-a ieșit ceva, orică da, orică ba, dar tot nu este hotărâtă, tot nu poate să facă o mișcare persoana. Deci cam asta este ce se va întâmpla între voi. Persoana nu va face o mișcare. Și cumva mesajele acestea vin să-ți povestească ție, uite de ce, uite de ce, că poate tu nu-ți poți explica de ce persoana, tu simți că
tu simți că persoana parcă ar vrea să facă o mișcare, dar pe de altă parte poate că simți sau primești mesaje și contradictorii, partea aia altă, opuse, că nu, sub nicio formă nu e deschisă persoana să facă o mișcare și eu, nu știi ce să crezi. Se pare că ghizii tăi au vrut să îți ofere cât mai multe detalii ca tu cumva să ajungi să tragi propriile tale concluzii, desigur, din toate aceste informații primite, dar să te ajute să tragi aceste concluzii ale tale, da? Concluzii personale legat de, punând la cap, tot, cap la cap, da? Tot ce ți-au prezentat ghizii aici, pentru ca tu să ai mai multă claritate cumva legată de dinamica interioară și dinamica deciziilor aparente sau neaparente ale persoanei față de tine. Vă mulțumesc dacă simțiți și în măsura în care simțiți că v-au ajutat aceste mesaje, apăsați butonul de like. Dacă nu te-ai abonat, te invit să te abonezi. De asemenea, poți explora și partea de membri pe canalul meu, apăsând butonul Alătură-te, vei avea acolo descrise opțiunile, cele două opțiuni pe care ți le ofer. De asemenea, în calitate de membru, la oricare dintre categorii te-ai gândi să te hotărăști, dacă ar fi să-ți dorești să devii membru, la fiecare dintre ele obții și o reducere la ședințele individuale cu mine, desigur, în cazul în care te atrage ideea de a lucra personalizat împreună cu mine la situația ta specifică. Și în acest caz ai detaliile mele de contact în descrierea videoclipului. E doar dai până jos în josul paginii și pe ultimele rânduri găsești detaliile mele de contact. Vă îmbrățișez cu mult, mult drag pe toți și pe toate și vă doresc o săptămână absolut minunată. Numai bine! Bună, dragii mei și dragile mele! Tu, cel sau cea care ți-ai ales opțiunea numărul 2 cu cristalul citrin, da? Și pachetul de cărți de tarot, Harmony Tarot, da? Cu aceste imagini ca niște picturi, în stil pictură. Simt că te-a atras acest detaliu, mai simt că te-a atras citrinul, auriul, care reprezintă abundența, prosperitatea. Pe tine te mai atrage ideea de libertate, independență, să te simți liber ca pasărea cerului, da? Să te simți puternic, cu o înțelepciune superioară, pentru că îți place să privești în perspectivă lucrurile, îți place să ai o perspectivă cât mai largă asupra vieții tale. Ești genul de persoană care se poate desprinde puțin din miezul lucrurilor pentru a privi cumva și de undeva, de deasupra, din exterior, lucrurile, situațiile cu care te confrunți. Ai această înțelepciune, formă de înțelepciune, îți vine natural. Nu este neapărat ceva ce ai cultivat la tine, pur și simplu tu așa funcționezi. E posibil să fii de asemenea o persoană atrasă ca și la opțiunea 1,
de partea ezoterică, de partea de libertatea pe care ți-o dă ideea de a avea cât mai multe informații în cât mai multe domenii, mai ales domeniul acesta al tărâmurilor înalte, ale conștiinței, ale altor tărâmuri, alte dimensiuni, înălțimilor, da? Spirituale, te atrage. Și nu doar că te atrage, te simți în elementul tău, acolo, în lumea aceasta a înălțimilor spirituale, ale lucrurilor înalte, cunoștințelor înalte, despre alte lucruri, da? Când am spus mai devreme, am spus că ești genul de persoană care te detașezi, ai abilitatea să privești lucrurile și din altă perspectivă, să te detașezi de miezul problemei și să te uiți și din exterior, de undeva sau de deasupra, dintr-o parte, din cealaltă, da? Să faci doi sau mai mulți pași în exterior ca să vezi și din altă perspectivă. Atunci când am spus acest lucru cu detașarea aceasta din miezul problemei, mi-a venit și mesajul de decorporalizare. Este posibil ca printre voi, cei de la opțiunea 2, să fie câteva persoane aici care ori ați experimentat această experiență, da? Minunată de decorporalizare de-a lungul vieții voastre, sau vă doriți, lucrați cu voi cu forme de meditație sau rugăciune sau diverse tehnici din acestea din domeniul ezoteric pentru a obține, a atinge această experiență de decorporalizare, de a călători liber și în alte dimensiuni, și în alte, da, zborul acesta liber, spre libertate, senzația de libertate, senzația că opțiunile sunt larg deschise, că puteți zbura oriunde, oricând. Vă doriți această senzație, vă inspiră, vă atrage și e posibil că ați și experimentat-o. De asemenea, în plan material, vă doriți, vă atrage, lucrați la acest lucru. Aproape aș putea spune, simt să spun că aproape n-a existat niciun moment în viața voastră în care nu ați lucrat, într-un mod sau altul, la independența voastră. Este foarte important pentru voi să vă simțiți liberi, libere, independenți, independente, să simțiți că nu depindeți material, financiar, emoțional, în orice fel, de nimeni și nimic. Senzația de libertate pe oricare în oricare din planurile vieții voastre este importantă. Simt să scot și pentru tine opțiunea 2, o rună. E runa Turisas. Defensive force, forță defensivă. Și este gigantul, da? Ca și această pasăre, e uriașă această pasăre, da? Uriașul, gigantul, e uriașă această pasăre. Și cât de uriașă este, zboară efectiv pe aerul care este, da? Nu este solid.
Sunteți un uriaș? Ești un uriaș? Care zboară, își întinde aripile larg. Asta e ce aud. Și vrei să fii liber. Simt că în momentul acesta nu prea te simți așa de liber sau liberă. Simt că ceea ce experimentezi tu acum, dragă opțiunea 2, este mai mult senzația că îți dorești, că îți deschizi aripile, că ești în căutarea materializării acestui sentiment al libertății. Pentru că nu îl ai. De ce îl cauți? De ce vrei să îl materializezi? Pentru că nu îl ai, dar este foarte important pentru tine. Nu toată lumea pune atât de mult preț, cum ar veni, pe senzația de libertate, de, să zicem, independență financiară, independență la locul de muncă, să poți să faci activitatea care îți place în modul în care te simți tu confortabil să o faci. Independență în relație, să nu te simți dependent sau dependentă de persoana cealaltă, ci să simți că te poți exprima liber. Liber. Și îți poți exprima propria personalitate în mod liber în relația cu în relația de cuplu, dar și în restul relațiilor. Nu toată lumea pune preț pe toate aceste lucruri sau pe multe din lucrurile acestea, pe ideea de a avea libertate în toate aceste aspecte. Dar tu pui mai mult preț cumva decât alte persoane. Mult mai mult preț. Pentru tine este mult mai important să simți, să te simți independent sau independentă, liberă, liber. Mult mai important decât poate este pentru multe persoane din jurul tău care experimentează, asta este ce observi tu, experimentează o oarecare stare de confort în viața lor, deși poate nu au foarte multă libertate de mișcare, însă confortul pe care diversele circumstanțe îl oferă este cumva oarecum destul de ajuns pentru aceste persoane, încât nu se agită foarte mult, nu sunt atât de preocupate pentru a-și căuta moduri de a se simți mai libere. Persoanele din jurul tău. Asta este ce observi tu. Asta este ce simți tu. Cum vezi tu persoanele din jurul tău? Nu e neapărat că și este așa, dar așa vezi tu. Este perspectiva ta. Simt să scot și o piramiduță de aici, pentru că ghizii mi-au transmis, chiar înainte de a apăsa butonul pentru a începe să lucrez la opțiunea 2, mi-au transmis că la opțiunea 2 să scot o piramiduță pentru, cu întrebarea la ce chakră ar fi bine pentru tine să lucrezi în următoarele 7 zile. Și am aici una în mână, da. La chakra coroană. E chakra libertății. Vedeți, e albul, strălucirea de aici. Și exact ce spuneam, că te preocupă acele dimensiuni înalte ale conștiinței, libertatea aceasta, chakra coroană te conectează cu
cu întregul univers, cu toate dimensiunile universului, cu toate dimensiunile inteligenței infinite, a lui Dumnezeu, cu divinitatea, cu planurile superioare ale conștiinței tale, ale conștiinței colective. Este libertate. Chakra coroană deschisă. Într-adevăr, persoanele cu chakra coroană deschisă se simt libere, energetic, spiritual vorbind. Au această senzație de libertate, exact senzația pe care o cauți tu în momentul acesta. Pentru că nu prea o ai. Mă uit la câmpul acesta de maci, deasupra căruia zbori tu, tu ești acest vultur, grandios, da, am simțit să spun grandios, ai o personalitate grandioasă. Deși ar putea să nu pară. Ar putea să nu pară. Să nu fie așa, da? Explicit, în mod evident expusă. E ceva mai mult interior. Și câmpul de maci îmi amintește de povestea, nu știu cum să o numesc, la englezi, în urma celui de-al doilea război mondial, sau poate primul, nu mai știu sigur, regina a declarat o zi, nu mai știu care zi, în care se sărbătoresc ostașii, trupele, victimele, da, războiului, și cum sărbătoresc ei acea zi, o comemorează, da, toată lumea, toată populația, da, pun maci în piept, da? De ce? Macii fiind simbolul sângelui vărsat și cumva există ca o poveste că erau câmpurile pline de soldați căzuți în luptă și persoanele se duceau să adune trupurile neînsuflețite, da? Și câmpul, printre ei, crescuseră maci. Și a fost așa de impact, nu știu, ceva de genul acesta. Am auzit o dată o poveste, nu știu toate detaliile, poate unele detalii pur și simplu, fără să vreau, le-am inventat, pentru că nu mai știu exact povestea, dar am auzit ceva de genul acesta. Da? De ce, semnificația, de ce își pun ei maci în piept într-o anume zi? Da? Pentru că atunci comemorează toate victimele acelui război, primul război sau al doilea, nu mai știu, nici aici nu sunt sigură. Oricum, ideea este că această poveste mi-a fost transmisă încă din momentul când a ieșit când a ieșit cartea aceasta și ți-am prezentat opțiunea 2. Exact, atunci mi-au arătat macii, că am și spus, ia uite un câmp de maci aici. Exact atunci când am spus maci, mi-a apărut această imagine a câmpului de maci, simbol al sângelui vărsat, al victimelor nevinovate. Multă suferință, multă tragedie, dramă, da?
Tu zbori deasupra acestui câmp de maci în această imagine, simbol al suferințelor tale. Ai suferit foarte mult. Multe răni, multe drame, multe și în jurul tău. E ca și când aproape acest câmp de maci reprezintă simbolic atât durerile tale, cât și durerile pe care le-ai văzut, experimentate, dramele, tragediile, da? Experimentate de cei din jurul tău. E ca și când aproape în jurul tău e plin de maci, adică de simbolul acesta al suferinței, al rănilor, al sângelui vărsat, simbolic, da? Și simbolic, sânge vărsat, drame, suferințe, dureri, pe nedrept. Asta e cel puțin ce simți tu. Că nu prea e drept mai nimic din ce ai văzut tu până acum în viața ta. Atât ce ai experimentat tu, cât și ce ai văzut în jurul tău că au experimentat alte persoane. E multă suferință, a fost multă suferință. Tu acum parcă nu te mai simți așa, te simți mai strălucitor, mai așa, mai auriu, aurie, ca acest citrin și ai o anumită claritate. Vezi, ai și părți mai nu întunecate, mai neclare, să zicem, dar auriu. Cumva parcă ai adus lumină și asupra acestor părți. Dar poate nu sunt lucrurile tocmai clare în acele aspecte. Dar ai și multe aspecte în care ai obținut multă claritate. Deci nu e chiar așa. Cumva simțeam multă suferință, m-am conectat cu suferința aceea de care vorbeam, dar cumva simt că ai trecut, tu acum e ca și când te poți uita de sus, de undeva de deasupra, la toate suferințele, atât ale tale cât și ale celor din jurul tău. Într-un fel, nu e că nu te afectează deloc, nu te mai afectează, dar e o detașare, ai reușit să obții o detașare. Nu mai ești acolo în mijlocul câmpului de maci. Te-ai detașat un pic. Vezi, nu ești chiar atât de sus deasupra câmpului. Nu ești chiar atât de sus. Dar te-ai detașat. Și ți-ai luat zborul. Ești în plin zbor acum. Îmi place acest mesaj. Ești în plin zbor. Are o energie mult pozitivă, mult mai ușoară, da? Decât cea pe care o simțisem aici și mi se încoporuse și mie vibrația. Mi s-a ridicat din nou vibrația. E un lucru minunat, pentru că simt că este și vibrația ta care a început să se ridice. Și din această vibrație, hai să vedem care sunt mesajele pentru tine, pentru următoarele 7 zile, dragă opțiunea 2. Ce este important pentru opțiunea 2 să știe legat de următoarele 7 zile? Ce este important? 10 de cupe, nici mai mult, nici mai puțin.
Petreci în familie. O petrecere în familie, dragă opțiunea 2, cu bucurie. Dar știi ceva? Da, e multă iubire, sunt mai multe generații aici. Ce cupe frumoase, ce multe culori, diverse culori. Reprezintă mai multe persoane. Simt că acest copilaș reprezintă energia ta, nu că ești copil, ci copilul tău interior. Reprezintă copilul tău interior care se bucură. Este în, sau cel puțin vei simți în următoarele 7 zile că începe o perioadă. Asta îmi vine să spun. Deci nu neapărat limitat la cele 7 zile, la următoarele 7 zile. Așa, o perioadă mai lungă. Începe o perioadă în care, vezi, se adună cupe multe, frumoase, colorate, în jurul tău. Ești iubit, iubită, apreciată. Ai sprijin. Știi ce simt? Că aceste cupe colorate așa, aceste persoane reprezintă familia ta, cum ar veni, de pe pământ. Adică familia ta, ca rudele tale. Frați, surori, mamă, da, părinții, rude. Dar familia ta terestră, dar aceste cupe mai reprezintă și reprezintă mai mult decât atât. Prezența familiei tale sufletești. Cumva începe o perioadă în care se adună în jurul tău suflete din același trib cu tine. Din același trib de suflete cu tine. Vă adunați. Vă adunați, vă strângeți. Wow! Și ce se întâmplă săptămâna aceasta? Un turn. Un turn în flăcări. Vedeți? Arde pe dinăuntru. Pe din afară pare să fie... N-ai zice că a pățit ceva acest turn. Dar de fapt arde în întregime pe dinăuntru. Și poți să simți, e acel moment în care, dacă ești undeva aici și te uiți la acest turn, simți puternică din clipă în clipă. Va exploda, va începe să iasă flăcări pe ferestre. Și va imploda sau exploda oricum, sau și una și alta. Adică este ceva, o chestie iminentă, senzația de iminență. Deși totul pare, ar putea părea că că e în regulă turnul. Uh,
Nu este. Nu e deloc. Și este iminentă. Explozia sa. Distrugerea. Și se simte și puternică. Distrugerea. Tu ai runa Turisaz. Turisaz vorbește și despre distrugere. Disruption. Distrugere. Ceva care se întrerupe, este întrerupt, este distrus. În următoarea săptămână, dacă nu are loc ceva de proporții, are legătură cu o relație. O relație. O relație în care tu nu te simți liber sau liberă. Și cauți de mult cumva construiești de mult această distrugere. Construiești de mult. De ceva, poate nu de foarte mult timp, dar de ceva timp. Și e posibil să nu aibă loc în următoarele 7 zile această distrugere, implozie, explozie a relației respective, da? Dar este iminentă. Este iminentă. Despre ce relație este vorba? 4 de cupe, asul de bâte și hierofantul sub 4 de bâte. Îmi place că toate cărțile sunt în picioare. Asta e ce observ acum. Asta îmi dă senzația de... acea senzație de totul... am văzut 3:11 în momentul acesta pe timer. Totul stă în picioare. Tot, ca și când totul este hotărât. Decizia stă în picioare, rămâne în picioare. Totul este așa cum este. Acum, dincolo de acest mesaj, din care mi-a venit din faptul că am văzut că toate cărțile sunt în picioare. Toate. Prima carte pe care am văzut-o a fost 4 de cupe, ca răspuns la ce relație. Aici este hierofantul, reprezintă intervenția divină, sprijinul divin. În tarot este considerat că și momentul de turn, da? Dintr-o relație sau dintr-o anumită circumstanță din viața ta, deci de distrugere, de așa, este tot guvernat de divinitate. Este în urmă, se petrece în urma intervenției, a unei forme de intervenție divină. Da, cum spuneam, tu ai lucrat, ai pregătit acest moment. Ți l-ai dorit, ai lucrat cumva la materializarea acestui moment, acestei distrugerea acestei relații. La această separare, da, să zicem. Ai lucrat.
Dar ceea ce se întâmplă, cumva, lucrarea ta este terminată. Ultimul pas e făcut de, da, închiderea e făcută de Doamne, Doamne, de Dumnezeu. Și avem cartea Hierofantul, care este reprezentantul lui Dumnezeu. În tarot mai poate chiar să și reprezinte divinitatea însăși. Da? Și ce observ aici este că, în primul rând, se ascundea, era sub. Eu nu n-am văzut inițial că era și o carte de dedesubtul lui acest 4 de cupe, după aceea am văzut. Deci cumva divinitatea nu a lăsat în mod evident să se vadă că a intervenit în această relație sau că are de gând să intervină în acest moment de turn care este iminent în viața ta, dar divinitatea este prezentă. Este prezentă. Influența, intervenția divină. Și vedeți cum divinitatea este cu spatele la această relație. Această relație guvernată de acest 4 de cupe. În imagine este o persoană care stă cu spatele la trei cupe uriașe, somptuoase, foarte luxoase, da? Deosebit de o bogăție, o stă cu spatele. Iar aceasta este cumva cupa la care visează. O relație guvernată de o persoană și simt că nu ești tu, este persoana ta dragă. Pentru că da, simt că ți este foarte dragă. Sau cel puțin ți-a fost. Ți-a fost. Și simt asta, sau cumva e confirmată această senzație de faptul că însăși divinitatea, prin turn, prin prezența turnului și prin prezența hierofantului, însăși divinitatea a intervenit. Deci dacă Dumnezeu a simțit să intervină și să lucreze la această separare, această relație era, cum a venit, supravegheată, urmărită de Doamne, Doamne, îndeaproape. Deci nu a fost așa o relație oarecare. Și asta îmi întărește senzația că tu ai ținut foarte mult, dacă nu cumva ții în continuare la această persoană, însă vrei să te eliberezi sau te-ai eliberat, ești în zbor deja, ești în zbor. Iar persoana iubită stătea cu spatele la trei cupe somptuoase, fabuloase, dar se gândea mereu la una singură. Însă nu se bucura de niciunele. Nu se bucura de niciunele.
cu acest as de bâte. O relație dominată de multă pasiune. Multă pasiune. Asul de bâte, îl vedeți, e acest sceptru fabulos care plutește în văzduh, între nori, divinitatea. Ca un fel de pasiune ca din alte, știți cum e, din aceea, ca din alte luni, altfel de, alte meleaguri. Mai ceva decât așa, orice fel de pasiune. Există pasiuni și pasiuni. Această pasiune dintre tine și persoana aceasta a fost altceva, de alt nivel, la alt nivel. Acestea au fost cărțile care au căzut când am întrebat ce fel de relație, care este relația în caz că aveai dubiu, că tu știi. Știai oricum despre care relație e vorba. Dar cumva simt că a fost nevoie ca tu să auzi aceste informații. Te ajută într-un fel. Mi se mai transmite că acest as de bâte mai reprezintă și un fel de... acestea sunt informații legate de energiile săptămânii următoare, următoarelor 7 zile pentru tine. Cumva este iminentă această separare, această încheiere a unui ciclu și acest as de bâte anunță și deschiderea unui nou ciclu. Tot cu intervenție divină. Acești nori pufoși, colorați, foarte puternic îmi dau senzația prezenței, intervenției divine. Foarte puternic. Deci ceea ce urmează pentru tine, ceva nou care va aduce multă pasiune, vei pune multă pasiune în acel ceva, acea perioadă nouă din viața ta. Vei simți multă pasiune. Poate fi vorba și despre ceva în aspect romantic, dar poate și să fie vorba despre, mi se atrage din nou atenția asupra ce am spus aici legat de mesajelor care au venit legate de cupele acestea colorate, de reuniunea, da, tribului de suflete din care aparții, de regăsirea voastră a sufletelor, a altor suflete care fac parte din același grup de suflete cu tine, aceeași familie de suflete. Regăsirea familiei tale cosmice. Și aceasta va aduce multă pasiune. Și este prin sprijin. Se petrece prin sau din intervenție, în urma intervenției divine. Dragă, opțiunea 2, acestea au fost mesajele, în măsura în care ai simțit că rezonezi și te-au ajutat aceste mesaje. Eu îți mulțumesc că m-ai urmărit. Dacă ți-au plăcut, apasă butonul de like și îți mulțumesc mult.
De asemenea, dacă nu te-ai abonat, te invit să te abonezi. Dacă dorești, poți explora și cele două opțiuni pe care le-am oferit eu, le-am pregătit eu pentru tine, pentru a te înscrie în micuța familie Clubul Delia, da, pe canalul meu, familia de membri, în Clubul Delia. Acolo obții și pentru fiecare din opțiuni obții și reducere la ședințele individuale cu mine în cazul că ți-ai dori să lucrăm personalizat pe situația ta specifică. Și în cazul în care îți dorești să lucrăm împreună, individual, găsești detaliile mele de contact în descrierea videoclipului, în foarte josul paginii. Da? Eu vă mulțumesc încă o dată pentru tot sprijinul vostru minunat, pentru mesajele absolut înălțătoare pe care mi le trimiteți. Îmi mângâiați sufletul cu mesajele voastre și vă mulțumesc pentru toate încurajările și aprecierile. Este un sentiment minunat că, într-adevăr, ceea ce fac eu chiar ajută atât de multe persoane, persoane minunate, pentru că din felul cum îmi scrieți, și energia care se emană dinspre voi, simt acest lucru, că sunteți cu toții și cu toatele persoane absolut minunate. Deci să primești aprecieri și gânduri bune și sprijin din partea unor astfel de persoane e ceva cu totul înălțător și vă mulțumesc din suflet. Până data viitoare, la următorul videoclip, vă doresc tuturor numai bine, multă fericire și multă bucurie în familie, în familia voastră terestră, în familia voastră cosmică și tot ce vă doriți. Numai bine! Mulțumesc!